Am găsit un document despre unul Klaus. Se pare că e în legătură cu iepurașul Klaus. Satan Klaus. Klaus ăsta ne bagă bețe în roată. Dacă nici anul ăsta nu-l găsim pe iepuraș, rămânem iar fără cadouri. Îl știi pe unul Klaus? Da, îl știu și pe iepuraș. Așa deci. Ce vrei să-ți aducă? Păi, o explozie, Da? o mașină nașpa, S-a făcut? o veveriță, Ok. niște slow motion. Să-mi dai și mie niște slow. Nu pot, le-am folosit pe toate. Și ce mai vrei? O plimbare prin garaj, una sau două peste tot, încă o explozie, Și mie ce mi-ai? un whisky prost. Da, chiar că e ieftin. Și ce mai vrei? Domnul Bruce cu domnul celălalt. Sunteți așteptați în biroul domnului iepuraș. Și nu mai mult de 3 dorințe, că e obosit, da? Ultimul iepuraș. În curând, din nou, evident, la ProTV. Numai 1 e aprilie.